Salutare toată lumea, bun venit la un nou episod cu Alex. Și o să ne jucăm Brawl Stars astăzi. Uite, vedeți, o să dăm duo și haideți să începem. Uite, vedeți, am luat și eu pe ăsta pe Leon și hai să dăm. Așteptăm să dea și el la repede. Sau de fapt mai bine jucăm singuri. Așa, haideți. Din greșeală am dat pe două, dar în fine. Ce mă faceți voi, măilor? În curând facem și noi 6000. Elegant, elegant, frumos, elegant. Fugim repede în nita asta, că vrea să ne distrugă categoric. Te mulțumesc, colțule. Uite, dăm acolo niște bumerange. Știam că e acolo. Nu, prea. Nu, prietene, nu. N-am. Pe tu e mai greu așa. Da. Să luăm pe Carl, care am jucat și am câștigat de multe ori. Uite, mă spawnăm. Ne spawnăm. Și acum mă invisibility. Mă scuzați că sunt așa mai praf, dar asta e primul meci care îl joc. Am jucat astăzi Fortnite mai mult. Și mâine, la ora 11 sau 12, o să facem un videoclip de Fortnite. Vedeți, am câștigat dacă vedeți. Mă scuzați dacă umblu aici, dar... Da. Haide, meciul următor. Duo, solo, vedem așa. Dacă vreți să jucați cu mine, aveți ID-ul meu aici. Luăm frumos pe Carl. Și hai să dăm. Nu e nimeni cutiuța nouă. Este boss. Boss, I like the boss. I like the boss. Aici nu trebuie să duce prea mult în bătaie. Mamă, cât am scăpat, guys. Nu știu că spun așa, că știu că am spus greșit, că nu suntem mulți, dar da. Uite așa. Da,
I'm ready up, ready up. Și am uitat să spun, vreau să strângem maxim pe episodul ăsta, vreau să strângem maxim 10 like-uri. Maximum, atâta vă cer. Sau un subscribe. Și un subscribe la Edi99. Și să terminăm cu vorbăria ca să-l pierdem. Uite-l pe Bo aici. Să-mi dat eu. Cred că pe asta, da. Da, uite că da. Pădura cu alune, aveau ca să dobiti. Vine pupaza și spune, vreau să stau și eu aici. Pupu, pupu, vreau să stau și eu aici. Scuzați dacă cânt că da. Am ceva cântat în ultima vreme. Bă, guys, nu putem să-i... Bă, da, putem. Mă, nu, chiar nu puteam, guys. Și o să vă las o să mai vă arăt o dată ID-ul meu dacă vreți să jucați cu mine. Și acum hai să jucăm cu Frank. Scuzați-mă, guys, nu eram atent prea mult, dar măcar am luat locul 5, măcar nu m-am scăzut. Trebuie să ne concentrăm mai mult, guys. Și, guys, noi o să închidem videoclipul la 20 de minute și după, la ora 8, o să postăm iarăși. O să postăm Fortnite la ora 8. Ne pupăza și spune-vă, uite, eu aici. Și mai e unul, băieți. Uite-l pe mările moi. Am câștigat primul meci cu Shelly. Mai și creștem că am scăzut-o cam mult, guys. Dar nu că crește.
stați puțin că vin. Guys, scuzați-mă, da. Mai avem 10 minute până terminăm episodul. Nu știu cine se uita pe noi, dar nu știu cu cine este băiatul ăsta. Cred că este pe unul numit Alex. Că, da. Ne uităm puțin pe el, vedem că poate îl știu. Unui care joacă cu Costi. Cu Costi nu știu cine e și o să-i lăsăm în pace. Așa. Jucăm cu bărliuțul care avem skin și pe el și pe gadget. Nu știu de ce e două iar aici. Vine pe partea Guys, să ne ducem. O să închidem episodul și după meci o să închidem episodul și la 8, nu, adică peste o oră o să primiți live de la mine. Că nu mai am baterie la telefon. V-am pupat! Am fost din nou și like și abonați-vă. Și dacă nu merită, puteți să vă luați înapoi. Pa! Și peste o oră o să postăm un episod de Fortnite.